Am găsit, nu mai știu ce e sănătos și ce nu. Asta auzim foarte des la oamenii din jur. Cazul tragic al copilului care a murit din cauza unei șaorme, cel al cuburilor de gheață cu fecale sau cel al cireșelor toxice, ne fac să ne gândim de două ori înainte de a cumpăra ceva. Inclusiv alimentele sănătoase și apa alcalină au fost subiectul unor dispute vii. Medicul diabetolog Simona Tivadar a creat o temă generoasă de discuție privind apa alcalină. Dacă un om nu știe cum să-și bată joc de organismul lui și se îndoapă cu bicarbonat și apă excesiv de alcalină, să știe că alcalinizarea rapidă duce la edem cerebral, convulsii și moarte. Așa declara, cu ghilimelele de rigoare, doamna dr. Tivadar într-un interviu pentru site-ul life.ro. Într-un alt interviu declara că tratamentul cu apă alcalină este o exagerare, o tâmpenie și că sunt incredibil de mulți oameni deștepți care cad în astfel de capcane, am încheiat citatul. O părere criticată dur de susținătorii tratamentului cu apă alcalină și sunt foarte mulți care vorbesc de rezultate chiar pe propria piele. Cei de la Coral Club susțin pe pagina lor de Facebook că medicii terapeuți de calibru leagă explozia de boli și mai ales de cancere din ultimele decenii de supraotrăvirea corpului cu toxine de tot felul, toxine pe care le ingerăm prin hrană, aer și apă. Și aceasta să fie o alternativă, apa alcalină. Discutăm pentru început pe această temă. Invitații mei din platou sunt doamna Gabriela Pascalu Bizi, blogger domeniul nutriției, și domnul Costel Stanciu, președinte APC, Asociația pentru Protecția Consumatorilor, un ONG care se ocupă foarte activ inclusiv de teste ale produselor care se găsesc pe piață. Și de asemenea, în legătură telefonică directă cu noi, domnul dr. Șerban Damian, medic nutriționist. Bună ziua, domnule doctor! Bună ziua! Cum se treaba cu apa alcalină? E o apă pe care o putem prepara chiar noi acasă, cu lămâie și cu bicarbonat. Ce să fie rău aici? De ce a creat o dispută atât de vie? Dacă mă întrebați pe mine, pot să vă spun că apa cu bicarbonat și cu lămâie nu strică, nu face nici rău, nici bine. Adică este fix inofensivă. Însă alcalinizarea excesivă, așa cum spunea și doamna doctor, pe un ton poate un pic exagerat, dar am încredere în expertiza dânsei, pentru că este un om cu foarte mare experiență și într-un domeniu în care își poate spune un punct de vedere obiectiv și susținut științific, alcalinizarea excesivă poate într-adevăr să pună în pericol sănătatea. Deci trebuie să fim foarte atenți la ceea ce introducem în organismul nostru. Adică în momentul în care poate cineva dorește să facă un astfel de tratament sau să consume pur și simplu apă alcalină, ar trebui să-și facă analizele dacă ține neapărat să intre pe un astfel de regim? Nu știu dacă l-ajută cu ceva să-și facă analizele în afară să constate dacă există o problemă de sănătate, dar din perspectiva consumului de apă alcalină nu cred că i-ar spune ceva analizele. Problema în principiu se pune dacă are vreun sens să consumi apă alcalină. Adică, are sens, domnule doctor? Vă întreb. Nu pot să vă spun eu treaba asta, pentru că încă sunt în curs de studiere a problemei. Nu am găsit eu suficiente motive susținute științific care să aducă argumente pentru a recomanda cuiva consumul de apă alcalină. Este o dezbatere și dacă ar fi într-adevăr o metodă științifică, o metodă terapeutică, eu cred că s-ar practica pe scară largă în medicină. Pare mai curând să fie contrariu, adică mai multe voci care spun că nu are niciun efect real consumul de apă alcalină asupra afecțiunilor sau asupra îmbunătățirii stării de sănătate. Deci nu pot să tranșez eu această problemă dacă vă așteptați la un răspuns de acest gen din partea mea. Bun, și ce îmi putea spune despre detoxifiere? Pentru că atunci când vorbim de apă alcalină, e o discuție mai largă care ține de detoxifiere, de un regim special cu foarte multe sucuri naturale și un anumit regim de viață care, iată, să meargă pe această linie a detoxifierii. Și aici există foarte multe voci, cum că detoxifierea e de fapt un mit. Dumneavoastră cum considerați?
eu sunt cam de aceeași părere. Adică organismul nostru are propriile lui mecanisme de a face detoxifiere, de a elimina produsii toxici pe care se creează în interiorul lui sau pe care îi preia din mediul exterior. Deci este foarte puțin probabil că intervenim cu produse din exterior, cum ar fi, să zicem, apa alcalină sau aceste sucuri sau așa, vom influența în mod, cum să spun, în mod categoric procesele acestea interne de detoxifiere. Da, există detoxifierea internă, este intrinsecă mecanismelor fiziologice din organismul nostru. Eu nu sunt adeptul acestor practici. Nu cred că strică, dar nici nu cred că ajută. Adică dacă bei sucuri de fructe și de legume, ok, sunt bune, îți aduc nutrienți, te hrănesc, dar nu cred că te aduc într-adevăr un beneficiu în această direcție a eliminării produsilor toxici pe care i-am preluat din mediu sau pe care îi formează organismul în procesele lui metabolice. Deci poate e și placebo și marketing în această poveste? Este marketing. În cea mai mare parte este marketing. Este poate dorința omului de a găsi niște soluții pentru o viață mai bună. Unii speculează această dorință și pun pe viață tot felul de produse și de metode până să vină cineva să dovedească clar cu studii și atunci mai discutăm. Mulțumesc pentru această intervenție, domnule doctor. A fost domnul Șerban Damian, medic nutriționist în legătură telefonică directă cu noi, specialist în diabetologie și boli de nutriție, pentru că trebuie să spunem, asta este formula corectă. Asta este specializarea nutriționistului în țara noastră și peste tot. Acestea sunt studiile obligatorii. Și am auzit o părere specializată. Este un medic. Să fie vorba de marketing aici sau să fie cumva așa ca apa sfințită, poate, care nu face nici rău de nici bine. Bine, aici sunt ca între Ciocan și Nicovale, dar voi fi onestă, pentru că eu sunt și comunicator la bază. Da, cred că este vorba de foarte mult marketing și sunt în asentimentul domnului doctor Damian, dar aș vrea să mai adaug ceva. Sucurile de fructe, indiferent că sunt sucuri naturale făcute de noi, dacă noi începem să facem această detoxifiere și consumăm 5-6 sucuri cu zaharurile naturale, ce se întâmplă în organismul nostru? Unde sar analizele noastre până la urmă? În plus că nimeni nu cred că reușește să stea doar cu câteva sucuri naturale pe zi. Se mai și adaugă hrana, prânzul sau cina sau dejunul sau micul dejun, da? Care de fapt este cel mai important, dar unde trebuie să avem, începând de la carbohidrați, absolut tot ce are nevoie organismul nostru pentru o zi întreagă. Cred că este foarte mult marketing. Din păcate, în ultimii ani în România asistăm la o quasi-invazie de pseudo-specialiști. Domnul profesor, sunt și oameni care spun că pe pielea lor au încercat aceste metode și care, iată, au ajuns la rezultate foarte bune. Ei stau dovadă, inclusiv vedete care au recomandat. Doamne ferește, nu vreau să-mi pun mediul online în cap și pe nimeni, dar ceea ce rostesc îmi și asum. Eu nu cred nici în apa alcalină și nici în detoxifiere. Am ajuns la această vârstă fără să fac o singură zi de dietă, dar în același timp eu mănânc sănătos, mănânc la ore fixe de foarte multă vreme și cred că până la urmă o alimentație echilibrată, cu de toate, dar cu porții conținute, nu trebuie să mâncăm o farfurie, uite, așa plină să explodeze, ci o porție normală. Și să avem acele 5 mese pe zi, 2 dejunuri și 3 dejunuri și 2 mese principale. Sau 2 dejunuri și 2 mese principale, da? Și sau niște gustări. Când spun care cuvântul sunt de dejun, cinci? Eu mă refer la aceste gustări, adică în jur de ora 10, 10:30, o felie de chec făcut în casă, indiferent că este dulce sau sărat, sau pur și simplu un sandwich făcut de noi acasă, luat frumos pachetel, fedeleș, și eu așa fac, conduc până spre întâlnirile mele și mănânc acel dejun pe care mi l-am programat pentru ziua respectivă. Deci se pot respecta aceste ore, pentru că vorbesc cu foarte multă lume, nu am timp, ba ai timp.
le luăm la pachet, așa cum făceam odinioară și la școală și peste tot, și putem să facem acest lucru, dar cu hrană sănătoasă. Bun, acum ar trebui să explicăm și ce cu această apă alcalină, pentru că noi practic nu încercăm să impunem vreo părere, este alegerea celor care ne urmăresc. Dacă aleg un stil de viață sau altul, pentru că atunci când vorbim de apă alcalină, totul ține de pH. În categoria apelor alcaline sunt încadrate cele care au un pH mai mare de 7, adică sub 7 discutăm de aciditate, peste 7 de mediu bazic sau alcalin. pH-ul acestei ape alcaline este cel de 8,5 până la 9. Există nenumărate rețete de apă alcalină și distribuitori de apă alcalină. În 2 litri de apă se adaugă o jumătate de linguriță de zeamă de lămâie, jumătate de linguriță de bicarbonat de sodiu și o jumătate de linguriță de sare. Asta în cazul în care doriți o preparație acasă. Și atunci când vine vorba de apă, și aici am intrat într-o categorie, într-un domeniu foarte vast, pentru că există foarte multe variante de apă pe piață. Dumneavoastră ați făcut și teste la un moment dat pentru apa îmbuteliată. Ce rezultate ați avut atunci? Aș veni cu o completare la cele prezentate de dumneavoastră și de către invitatul dumneavoastră. Apa plată este o apă alcalină, așa cum a spus și dumneavoastră. Deci toată apa plată comercializată la sticlă de plastic, sticlă de sticlă, sau cea care se distribuie prin intermediul țâșnitorilor, cișmelelor, fântânilor publice din parcuri, este o apă plată, o apă alcalină. Deci care are acest pH care trebuie? Da, deci are un pH mai mare de 7, mai mic de 9,5. Păi și atunci, dacă avem deja apă alcalină peste tot, de ce o să mai preparăm? Păi cei care comercializează astfel de apă, cei care comercializează apă plată, vor să încearcă, de fapt, să vândă apele respective prin evidențierea acestui parametru, adică a pH-ului. Există pe piață, am văzut că există ape cu un pH de 9,4. Uh-huh. A apărut recent o astfel de apă. Și apare undeva o bulină cu pH 9,4, dar din păcate mulți consumatori nu fac legătura între acea bulină și nivelul de alcalinitate al apei respective. Deci nu știu dacă a prins acest marketing la nivel de masă. A prins în rândul celor cu putere de cumpărare, care nici ei nu stăpânesc bine noțiunea de apă plată, noțiunea de pH, scara pH-ului de la 0 la 14. Da? E sigură apa îmbuteliată pe care o cumpărăm? Sigură este și nu este sigură. Depinde în primul rând de comerciant. Cel care o îmbuteliază și el, dacă o transportă la comerciant în condiții normale de temperatură, adică până în 24 de grade Celsius, pe perioada transportului, apa este sigură. Comerciantul, dacă o păstrează și el la temperaturi până în 24 de grade Celsius, apa este sigură. Dar, din păcate, foarte mulți comercianți nu respectă parametrii de depozitare și păstrare a apelor îmbuteliate. Și atunci plasticul respectiv lucrează și componenții toxici din plastic, dioxinele, da, ajung în apă. Plus, recent și acel scandal legat de microfibre, da? Porțiuni microscopice din plasticul respectiv s-au găsit în apa îmbuteliată în recipiente din plastic. Bun, și dacă... Dar cea mai sigură apă, recent am descoperit și o să facem toate demersurile. N-aș vrea să dau nume de brand. Nu dau niciun nume de... Dau niște idei, nu vin cu nume de branduri. Recent am descoperit într-un parc din sectorul 2, vis-a-vis de Universitatea de Construcții. Pot să menționez numele universității, da? Este parcul 8 Mai, care ține de primăria sectorului 2, da? Acolo am descoperit o fântână publică, un puț făcut la 180 de metri, un foraj din ăsta făcut la 180 de metri adâncime și, ce mi-a plăcut în mod deosebit, și un buletin de analiză al apei era lipit acolo, în partea de sus a cișmelelor și țâșnitorilor care erau amplasate în zona fântânii publice. Și uitându-mă cu atenție pe acel buletin de analiză al apei din puțul respectiv, am observat că pH-ul apei este de 8,2. Deci e fix ce trebuie. Deci o apă
apă alcalină, o apă plată, da? Am observat că și alți parametri de potabilitate se situau la un nivel foarte bun. Apa aceea era gratis, dar din păcate consumatorii, nefiind educați, se duc și cumpără apă îmbuteliată în sticle de plastic care zace, da? În condiții din astea improprii de depozitare, temperaturi foarte mari, a venit vara, căldura, temperaturile sunt peste 30 de grade și consumă o apă toxică. Când ar trebui să duc acolo, da, cu un recipient, să-l umple, e gratis, e, da? Domnul profesor, nu le mai dați foarte multe idei, că le transmită oamenii, la noapte, oamenii este trebuie, în parc. Trebuie educați și după această regulă de bună practică pe care am depistat-o în acel parc, ar trebui toate parcurile administrate, în toate parcurile administrate de primării, să existe cel puțin o fântână publică, da? Astfel de fântâni sunt necesare și în situații din astea de criză, la nivel național, da? Poate să apară un conflict militar, da? Păi România e plină de izvoare, până la urmă ar trebui să ne bucurăm de izvoare. E plină de izvoare, plină de ape bune, ape potabile, dar din păcate nu există această grijă din partea autorităților. Să avem niște fântâni publice în fiecare parte din această țară, mai ales în capitală. Cel puțin unul. Și dacă tot vorbim de apă, în această săptămână a fost un scandal imens din cauza unei cantități foarte mari de cuburi de gheață făcute din apă contaminată. Iată, de aici a apărut tot scandalul. 1800 de cuburi de gheață, 1800 de kilograme de cuburi de gheață și peste 5300 de cuburi de gheață de 1 sau 2 kilograme aflate la comercializare în marile magazine au fost retrase. Acestea conțin bacterii care pot proveni din fose sau fecalele animalelor, arată testele de laborator făcute la cererea ANPC. Iar în unele cazuri, numărul de germeni depistați a fost și de 12 ori mai mare decât cel permis. Și mai grav este că cei care produc cuburile de gheață susțin că se alimentează de la rețeaua publică. APA Nova a dat însă asigurări că apa distribuită în capitală este sigură pentru consum. La teste au ajuns să pungi de gheață de la doi producători care aprovizionează mari magazine, baruri și cluburi, iar inspectorii ANPC spun că rezultatele sunt șocante. În prima probă, testele au detectat 1245 de unități formatoare de colonii de germeni pe mililitru, în condițiile în care maximum era de 100 de unități, dar și 284 de unități de bacterii coliforme, când maximum este de 0. Iată, în cazul ăsta ce să mai spunem, domnule Stanciu? Eu am câteva obiecții asupra actului de control realizat de ANPC. Acest control s-a realizat din păcate numai în două județe, Giurgiu, Constanța și municipiul București. Acolo unde au fost făcute sesizările, poate. Dar nu înțeleg de ce nu s-a extins la nivel național, da? Nu înțeleg de ce în comunicat nu apare denumirea agenților economici la care s-au identificat aceste cuburi de gheață contaminate cu bacterii din clasa E. coli și număr total de germeni peste limitele maxim admise de legislația în vigoare. Tot la fel, m-am uitat și pe comunicatul ANSVSA. Deci ANPC-ul a notificat ANSVSA-ul. Deci există două instituții de control care în mare cam fac același lucru. Da? Când ar fi necesar în această țară o reformă administrativă realizată în adevăratul sens al cuvântului, adică din ANPC și ANSVSA să se realizeze o singură instituție de control, să fie subordonată Parlamentului după modelul Consiliului Concurenței și această instituție să verifice pe tot lanțul alimentar unitățile atât de producție cât și de comercializare. Teoretic, în fișa postului cred că sunt diferențe, adică oamenii știu ce au de făcut la ANSVSA și la ANPC. Păi da, dar uitându-mă pe comunicatul ANSVSA-ului, deci ANPC-ul a sesizat și ANSVSA-ul. ANSVSA-ul a mers în control numai la una din unitățile depistate de ANPC în neregulă, pe care a amendat-o, atenție, cu 2000 de lei. Păi, astea nu sunt amenzi pentru un agent economic, da? ANPC-ul nu spune nimic de amenzi aplicate celor doi agenți economici pe care i-a găsit cu nereguli mari, da? Amenzile, din păcate, au intervale, să spunem, generoase, adică de la 3.000 la 30.000. Și eu mă întreb când un inspector, un comisar, aplică 3.000, când aplică 30.000 de lei amendă. Bază, da? La ce criteriu? Deci există
Există și deficiențe de natură legislativă, atât din punct de vedere al interpretării normelor, cât și din punct de vedere al pregătirii celor... Poate că erau și alte probleme, nu avem unde să știm, poate au găsit... Nu, dar noi, consumatorii, trebuie să fim informați corect, complet și precis atunci când se realizează astfel de acte de control. Dumneavoastră aveți perfectă dreptate. Toate aceste cazuri care rămân cumva așa nerezolvate, pentru că nici despre gheața asta n-am reușit să aflăm foarte clar ce s-a întâmplat cu ea și dacă mai e pe piață, ca și cu cireșele de asemenea, lucrurile rămân cumva la un nivel de informație de bază, adică oamenii au aflat, au auzit un zvon așa, se duce din unul în altul, se vorbește pe la mese, ia uite domnule, că și în cuburile de gheață sunt tot felul de... Nu ni se spune nimic, nu ni se spune nimic în câte unități de alimentație publică au ajuns acele cuburi de gheață. Și măcar să știm că au fost retrase. Noi avem o foarte mare problemă, se iscă un scandal pe un subiect de acest gen, care este foarte grav, pentru că aici sunt afectați copiii noștri, pentru că nu ai de unde să știi, poate nu ai avut timp să-ți faci cuburi de gheață acasă, cumperi o pungă de cuburi de gheață și ți se îmbolnăvește copilul și nu știi de la ce. Se iscă acest boom, după care vine mușamalizat totul. Deci nu suntem consecvenți în rezolvarea problemelor. Poate că tocmai din acest motiv, după atâția mari de ani de zile de liberalizare a produselor și agroalimentare care intră în România, sunt verificate circa 5% din acestea. Avem date cum că doar 5% astea, astea sunt datele pe care le-am găsit eu. Păi atunci e destul de îngrijorător, că este înseamnă mai că mult să decât ajungă îngrijor. Tot felul de porcării la vânzare, nu avem de unde să știm nici asta. Doamna Petraru, v-am spus circa acum un an într-o emisiune că am văzut într-o prăvălie chinezească din București, unde se vindea potențiatorul de gust și de culoare între 6 lei și 12 lei flaconul așa și scria sepie, gust de roșie, gust de nu mai știu ce. Păi asta înseamnă că cineva nu-și face treaba bine, nu? Acele unități, în număr de două, au produs tone de gheață, da? Care au ajuns în sute de unități de alimentație publică. Nimeni nu a mers pe lanțul de distribuție, da? Să verifice. Și gândiți-vă că cei mai mari vânzători de gheață sunt distribuitorii de combustibil, benzinăriile. Te oprești în drum spre casă, ți-ai luat o pungă de 5 kg și ajungi acasă, a doua zi ești la spital. Oricum, adică... e vară, lumea consumă tot felul de sucuri, băuturi alcoolice, cu foarte multă gheață, pentru că, da, e foarte cald și e justificat. Dar până să se descopere cei doi producători, înainte de a fi identificați, n-au produs tone de gheață și n-au comercializat tone de gheață. Și ne mai întrebăm de ce atâta lume este bolnavă în această țară. Bun, tot din acest domeniu al neregulilor pe care le observăm peste tot, avem și imaginele următoare. Angajata unui supermarket din Pitești care a reușit să șocheze prin modul în care își făcea munca, femeia a fost filmată pe ascuns cum întoarce produsele de patiserie în cuptor cu o mătură. Imaginele au atras nu doar comentarii pe internet, dar și verificări serioase în cadrul lanțului de magazine din partea Protecției Consumatorilor Argeș. Imaginile au fost filmate în interiorul unui cunoscut supermarket care are o unitate și în cartierul Craiovei din orașul Pitești. Filmul arată cum angajata raionului de panificație și patiserie folosește coada unei mături ca să așeze produsele de patiserie în cuptor. Acestea au fost vândute ulterior clienților. Cel care a postat inițial imaginile le-a șters rapid de pe contul său de socializare. Fuseseră însă deja copiate de alți utilizatori. Oamenii le-au pus în control la magazinul respectiv. Nu au infirmat materialul, ceea ce se vede în filmuleț nu este în regulă. Din ceea ce se vede până acum și din primele discuții purtate, pare a fi în mod clar o culpă a angajatului. Există niște ustensile speciale dedicate accesului în cuptoare, care erau în dotarea magazinului. Inspectorii Protecției Consumatorilor spun că cel mai probabil femeia va fi sancționată și magazinul unde lucrează aceasta a dispus verificări interne în urma imaginilor cu mătura folosită pe post de unealtă de lucru pentru produsele de panificație vândute clienților. Da, ce să zicem aici? E vina unui angajat? Poate fi aruncată vina asupra comerciantului? Cum ar trebui să privim lucrurile? Haideți să ne înțelegem. Este in facto vina angajatului, dar având în vedere că acel angajat este
plătit de respectivul retailer, ei, trebuie să se facă controle interne. Soțul meu a fost corporatist în industrie de food 20 de ani în Zurich. Aveau niște controle halucinante, zi de zi, doar că la ei se respectau normele de igienă, normele de absolut orice. Am fost în vizită în acea fabrică și sunt vreo 40 ceva de fabrici în toată Elveția cu sub acel brand. Am citit metodologiile care au scrise și în limba engleză și în italiană. Deci e ceva halucinant. Te uitai și efectiv puteai să-l lingi de pe jos. Bun, atât de curat era. Nimeni fără mănuși, nimeni fără bonetă, nimeni fără pantofi speciali. Deci o igienă impecabilă. Impecabilă. Bine, acum la noi în România, controalele, așa cum spuneați și dumneavoastră, se fac, da? Sunt controle, câteodată amenzi foarte mari care se dau. În primul rând trebuie să fie control înăuntru, da. În incinta instituției respective, în incinta retailerului, să aibă o echipă. Nu au frecvența necesară aceste controle, adică nu sunt suficiente pe cât de multe probleme există, da? Să considerăm că este un caz izolat, pentru că până la urmă bănuiesc că nu se întorc plăcintele cu mătura, mă, normal. Nu. Nu, nici acolo, nici în alt loc, într-un alt magazin din România. Ama, nu putem ști cât de izolat este cazul corect, sau dacă mai există... Eu aș sancționa în primul rând persoana respectivă, pur și simplu desfăcându-i contractul de muncă cu litera I, drastic. Pentru că sunt sigură că acea persoană are copii acasă. Și mă întreb dacă dumneaei ar achiziționa acele produse pentru copiii săi. Sincer. Singura vină a retailerului este că nu sunt controle săptămânal de 2, 3, 4 ori. Propriile controle, poate? Propriile lor controle interne. Dar, în acest caz, este de pedepsit doamna, îmi pare rău pentru domnia sa, dar... Oma, e posibil să fie și un act de răzbunare al angajatului respectiv. Există adică... astfel de cazuri? Că până există, la urmă, da. Există angajați care, da. O reputație, există angajați nemulțumiți de salariu, nemulțumiți de condițiile de muncă, care la un moment dat apelează la astfel de practici. Eu mă întreb cel care a filmat... Cum a avut acces, da, să filmeze înăuntru, adică... în... Bănuiesc că pur și simplu era în magazin... Nu se poate, pentru că... E în magazin. Nu știți că sunt cuptoarele acelea pe care, da, le... Da, sunt cuptoare, dar nu le putem vedea, pentru că mai ales... De fapt, cred că vorbim aici... Există de paravane care acoperă exact, ceea ce se întâmplă. Exact, mai ales la retailer spatele... unde s-a întâmplat, există niște se paravane unde nu se poate vedea. La dumnealor, nu. Da, acum nu știu exact câtă vizibilitate avea în locul respectiv, dar sunt destul de vizibile, unele dintre ele, sau cel puțin spațiile în care sunt depozitate aceste... Eu cred că a fost un act pregătit dinainte. M-am gândit și eu la acest lucru. De către lucru. Un angajat nemulțumit. E greu să... Nu ai cum să ajungi să filmezi exact la cuptoare, la banda aceea de producție. Chiar nu ai acces ca și client. Și atunci trebuie să venim să ne punem întrebarea, oare sau nu încearcă să... exact, nu, doar că problema e că probabil va plăti dumneaei și atunci n-a făcut nimic. Bun, dar vedem astfel de cazuri în fiecare săptămână. Ori șoricei prin supermarketuri, ori tot felul de... Vrăbiuțe. Da, bine, vrăbiuțele, hai să zicem... Vrăbiuțe sunt peste tot, dar sunt chiar simpatice. Da, șoricei nu sunt bineveniți în magazinele de acest gen. Dar nici vrăbiuțele nu au acces în astfel de... În mod normal nu, pentru că știm că lasă pachetele din mers și... Bun, lucrurile astea cum ar trebui tranșate? Pentru că pomeneați ceva mai devreme de ANSVSA, pomeneați de cei de la ANP. Ce practic nu pot să ajungă peste tot, sunt în magazine în toată țara, peste tot și în mediul rural. Nu ai cum să, ca și cum ai verifica, ai căuta culâncarul cu fân. Deci ține de igiena precară din multe unități de comercializare, de producție pe zona asta alimentară. Nu neapărat, domn profesor, ține de igiena noastră ca popor. Dacă eu lucrez într-un loc de genul acesta... Indiferent ce găsesc acolo, mi-l fac strună, pentru că știu că am copii acasă care pot să consume acele produse care vin din retaileri. Și atunci ce fac? Îmi fac eu igiena, îmi fac eu, omul sfințește locul până la urmă. Credeți-mă, se întâmplă accidente în mijlocul capitalei pentru viteză 150 la oră. Noi suntem de vină. Noi cei care nu respectăm legea.
Aici la fel, deci per total, cred că ar trebui să facem o reciclare a poporului român, dacă mă pot exprima în acești termeni, ca să ajungem să fim măcar jumătate ca poporul elvețian. Nu ai făcut nimic rău, dar îți este frică de poliție. Am locuit atâția ani acolo și nu făceam, era 30 la oră în acel cartier, 30 mergeam, doamna Petraru. Mi-era frică de acele vlăjgane și vlăjgani de 2 metri care, chiar dacă zâmbeau și îți arătau legitimația, știai că, wow! Deci asta este. Trebuie să ne fie frică de legi, pentru că suntem gintă latinică și doar cu bocan cu un cap funcționăm. Nu generalizez, dar dacă e să mă uit în jurul meu, acum că locuiesc de un an la țară sau aici în București, sincer văd că nimeni nu respectă sau aproape nimeni regulile, de niciun fel. Nici reguli de acolo, nici de acolo. Las că merge și așa, ei las că merge și așa. Eu îl cunosc pe cutare și mă rezolvă, ca și cazul recentului, celebrului domn care a fost arestat. Da, da? Revenind după publicitate, vorbim despre unul dintre cele mai grave cazuri din ultima perioadă, cel al copilului care a murit după ce a consumat o șaormă. Da? Te gândi, da, ce poate să fie rău? E, lucrurile sunt ceva mai complicate și vedem despre ce este vorba în câteva momente după publicitate. A stârnit reacții vii este cel al copilului care a murit din cauza unei șaorme. Ce s-a întâmplat acolo? Sunt foarte multe lucruri încă neclare. Iată ultimele date. Părinții copilului de 3 ani ucis, cel mai probabil în urma unei toxinfecții alimentare severe, au oferit date incredibile despre ultimele clipe din viața băiețelului. Acesta fusese ziua la grădiniță. Seara, părinții au luat ceva de mâncare în drum spre casă de la o șaormerie. În miez de noapte, mama, tatăl și copilul s-au trezit cu simptome de toxinfecție. La ora 12 am sunat eu la ambulanță să întreb unde este, pentru că este foarte rău băiatul. Se simte rău, mi s-a părut că suflă destul de greu. Da. A venit ambulanța, dar doar cu șofer. Cei trei au fost tratați peste noapte acasă de 2 ori de medici de pe ambulanță, dar au așteptat apoi 4 ore o altă salvare până să ajungă la spitalul Matei Balș din capitală. Băiatul a intrat atunci în stop cardiac și în scurtă vreme s-a stins. Serviciul de ambulanță București-Ilfov a declanșat o anchetă internă ca să lămurească dacă operatorul care a preluat apelurile succesive ale tatălui, întrebând de ce nu ajunge salvarea, l-a informat pe medicul coordonator că starea copilului s-a agravat. Și procurorii parchetului de pe lângă Tribunalul București au deschis o anchetă pentru moarte suspectă în cazul copilului. Cei de la NPC au făcut controle la mai multe fast-food-uri din capitală și au găsit o serie de nereguli. Între timp, restaurantul de unde părinții au cumpărat șaorma a fost găsit de inspector cu lacătul pe ușă. Între timp, medicii trag un semnal de alarmă. Mâncarea de tip fast-food nu ar fi indicată în cazul celor mici. Consecințele pot fi dramatice. Aceste produse sunt o adevărată bombă pe efect asociat și oricând pot apărea complicații legate de excesul de sare, de excesul de grăsimi, care este introdus în alimentație. Și din păcate, de-a lungul timpului, constatăm că acești copii au o dezvoltare dificilă, sunt cei care ajung supraponderal. Iar datele sunt alarmante. Obezitatea la copii a înregistrat o creștere cu 25% în numai 5 ani. Multe dintre bolile pe care le tratăm astăzi au un determinism exact în acest stil de viață și în comportamentul alimentar. Ne trag încă o dată un semnal de alarmă, atenție, chiar dacă poate părea frustrant să nu-i ofer copilului tot ceea ce își dorește, mai importantă este sănătatea și întotdeauna a fost mult mai ușor să previi decât să tratezi. Da, aici asta și te-ai gândit, domnule, ce poate să fie rău la ceva carne care e tratată corespunzător, nu, teoretic, niște legume fără sosuri, că na, te gândești că poți să renunți la acelea. Și iată o șaormă care să poată să fie sănătoasă, pentru că am găsit inclusiv astfel de rețete. Există așa ceva? Din câte știu. Dacă e să o cumperi din comerț. Doamna Petraru, îmi pare nespus de rău pentru pierderea acestui cuplu. Este o situație tragică și suntem în anul 2018. Nu ar avea voie să se întâmple așa ceva nici la noi în țară, nici nicăieri. Dar pe de altă parte, Dumnezeule mare, cum să-i dai șaurma unui copil de 3 ani și jumătate? Mă întreb, când avea un an, îi dădea hamburgeri? Acum n-aș vrea să acuzăm familia care nu este așa vorba de o acuzație, nu este primul caz, dar este cel mai grav din ultimul an. Dar Dumnezeule, ce ne costă să facem pită cu un soare, cum spunem noi ardelenii? Mai degrabă pâine cu untură
decât și o roșie, decât șaormă. Vorbim totuși de un copil de 3 ani și jumătate care are nevoie de o alimentație foarte echilibrată. Cu legume, cu fructe, cu porții cântărite, cu... Bun, aici discuția e într-adevăr este foarte delicată. Subiectul este delicat, este o tragedie, repet, pentru care îmi pare nespus de rău, dar văd din ce în ce mai multe mame pe străzile Bucureștilor cumpărând pentru copii lucruri de genul acesta. Nu contest că ar fi și produse sănătoase. Mă rog, sănătoase, delicioase și făcute igienic. Dar una peste alta, vorbim totuși de copii mici, foarte mici, care au nevoie de altceva. Domnule Stanciu. Șaorma este o bombă calorică, așa cum a spus și invitatul noastră. Bombă calorică, dar asta, până la urmă, nu înseamnă că trebuie să-și mor din ea, doamne. Dar românii o preferă cu sos. Mult cu ketchup, sos. Cu maioneză. Acum, în majoritatea covârșitoare a șaormeriilor sau a unităților de alimentație publică unde se pregătește acest produs alimentar, se folosesc sosurile cele mai ieftine. Corect. Și din studiile făcute de APC a reieșit că în acel ketchup, în acel sos de roșii, găsim conservanți, găsim îndulcitori artificiali, sucraloza, care este de 600 de ori mai dulce decât zahărul, găsim agenți de îngroșare, găsim acid citric. În maioneză găsim puțin gălbenuș de ouă, de la 0,5%, de da? Maxim 10%. Produsul cel mai bun de maioneză de pe piață are 10% gălbenuș de ouă. Dar în aceste unități de alimentație publică se folosește maioneza cu 0,5% gălbenuș de ouă. Deci făcută din praf. Și atenție, în maioneza folosită în unitățile de alimentație publică, care este o maioneză procesată industrial, o vedem și noi o regăsim pe masă, da, atunci când dorim să consumăm un astfel de produs, se găsesc și niște antioxidanți deosebit de periculoși. Butil hidroxianisol și butil hidroxi, tot un bete, deci doi antioxidanți foarte periculoși și încă un aditiv alimentar de menținere a culorii, EDTA, da? Cei doi antioxidanți sunt cancerigeni. Deci sosurile folosite pentru a îmbunătăți gustul, cu ghilimele de rigoare, da? Domnule profesor, că sunt antioxidanți pentru a nu se oxida produsul, să nu cumva să se gândească telespectatorii noștri că este antioxidant pentru organism. Nu. Deci sunt aditive alimentari folosiți pentru a menține anumite caracteristici organoleptice ale produsului, adică culoarea, aceea care, de fapt, culoarea vinde, gustul, și puțini consumatori pun accent pe compoziția propriu-zisă a produsului. Ei sunt interesați de gust și de culoare. Carne, atenție, se folosește carne congelată. Am avut discuții în perioada asta cu câțiva, să spunem așa, antreprenori din zona aceasta și mi-au dezvăluit acest lucru, că unii folosesc carne congelată, da? Recent am văzut un control al unui comisariat de prin Ardeal care a găsit carne într-o șaormerie, carne expirată de 45 de zile. Deci putem avea surpriza ca în acel produs alimentar, da? Să găsim materii prime expirate, da? Să găsim legume încărcate cu pesticide, da? Și compoziția asta chimică ridicată poate să ducă la astfel de evenimente nefericite, cum a fost și decesul. O bombă de genul acesta, cu atâția aditive alimentari, cu pesticidele din legumele și fructele de unde folosite. Deci acest micuț nu suferea cu grăsimile hidrogenate, acei cartofi care mustesc în ulei, da? Și care de palmier. Da. În ulei de palmier și se folosește. Poate să ne gândim. Bun, a fost clar un ghinion teribil, o tragedie pentru familia respectivă. Dar poate că nici acolo la șaormerie nu au fost respectate toate regulile. Poate. Asta vor decide cei care pe ușa acelei șaormerii. Pentru că poate nu erau regulile de igienă respectate. Poate carnea era
veche, poate sosurile erau în multe unități de alimentație publică, activitatea de casierie nu este distinctă de cea de preparare a produsului. Da. Unii îți prepară și produsul, îți iau și banii, da? Deci contactul acesta cu banii și cu produs și fără mănuși, deci sunt condiții foarte precare. Acum o săptămână și un pic s-a supărat o doamnă într-una din prăvăliile din satul unde locuim noi acum, că am rugat-o să-mi dea ceva proaspăt și cu mâna. Și am rugat-o, nu, acum puneți jos bucata aia, trageți-vă mănuși igienice curate noi pe mâini și îmi dați. Păi că nu am. De ce? Care e problema? Doamnă. Bun, există însă și varianta sănătoasă, există o alternativă. Ce le dăm copiilor atunci să mănânce? Nu le dăm șaorma, am înțeles, dar ce le dăm să mănânce? Nu vrem să ne întoarcem la bunicile noastre, la mame, la ce se pregătea odinioară acasă. Păi exista, domn profesor, când eram noi copii, toată nebunia asta? No, nu exista. Aveam exista semn... fast food atunci. Nu exista, dar absolut tot ce se vindea era sănătos. Una și peste alta. Și că avut o acțiune cu copii. Da, și era mâncare extraordinar de bună. Bun, copiii sunt receptivi la astfel de... Sunt extrem de receptivi copiii, sunt foarte bucuroasă pentru că a fost cel mai frumos Food Revolution Day sâmbăta trecută la colegiul Mihai Bravu. Poate vedem și noi puțin, avem și noi câteva imagini de la acest eveniment, dacă se poate. Au fost circa 230 de liceeni din 4 licee bucureștene și cadre didactice, inspectorii la Casa Corpului Didactic. Mă rog, a ieșit un eveniment foarte frumos, i-am pus la ambiție, pentru că eu în acel liceu am avut un simpozium de educație alimentară în cursul lunii decembrie de anul trecut și spre mirarea mea, plăcut surprinsă, au învățat foarte multe de atunci. Au venit cu produse, că am avut și concurs cu produse sănătoase preparate de acasă și, ca să îi citez în limbajul lor, au venit cu upgrade, adică plating-uri foarte frumoase. Câțiva dintre copii de liceu. Liceeni, da, clasele 9-12. Ce au gătit acolo? Ce au pregătit? Au avut tema concursului un mic dejun sau un brunch sănătos. Am premiat cea mai comunicativă echipă, pentru că au fost câte 10 elevi pe echipă. Am premiat cea mai bună combinație de ingrediente și cel mai frumos plating, cea mai frumoasă prezentare. A trebuit să dau locul 2, adică două premii, aceluiași grup, aceleiași echipe, pentru că au fost extraordinari și ca plating și ca și combinație de ingrediente senzaționali. Bun, în cazul ăsta atunci... Acesta a fost produsul care a câștigat. A fost făcut de copii? Da, de un elev de clasa 12-a de origine persană, tatăl persan și el mama româncă, și a preparat acea salată de avocado foarte specială, foarte gustoasă. Am avut juriu din 12 persoane, deci a fost foarte cinstit jurizat absolut totul și chiar am fost bucuroasă pentru că a participat și în decembrie la evenimentul respectiv. Bun, avem alternativă sănătoasă, urmăm și pe dumneavoastră cu testările pe care le faceți. Ultima dintre ele cred că era legată tot de carnea pe care o găsim în mici și alte produse pe care le tot consumăm în această perioadă. Dacă ar fi să faceți o recomandare, care ar fi în urma nenumăratelor teste pe care le-ați făcut? Atunci când nu avem de ales și trebuie să acoperim una din mese într-o unitate de alimentație publică, ar trebui să verificăm anumite lucruri legate de toaleta acelei unități de alimentație publică. Dacă nu corespunde, imediat ar trebui să părăsim unitatea de alimentație publică, mobilierul din unitatea respectivă, vitrina frigorifică, angajații, echipamentul de protecție, mâinile lor. Deci există, să spunem așa, câteva lucruri care ne pot asigura în privința securității și siguranței alimentare din acea incintă. Sau ne pot pune în gardă că trebuie să plecăm cât mai repede. Depinde și de noi. Adică până să vină un reprezentant al unei instituții a statului român care să facă ordine, eu cred că consumatorul este cel care ar putea să facă. Mulțumesc foarte mult! De la fix ne revedem. Vorbim despre scandalul mărcii înregistrat Arsenie Boca. Rămâneți cu noi!
copil protejat este un copil